Universitatea Babeș-Bolyai învață peste 150 de studenți cu diferite forme de dizabilități. Statisticile realizate de Biroul pentru Studenți cu Dizabilități indică faptul că 60% dintre aceștia sunt cu dizabilități motorii. Learning to Care, Care for Learning. Sub această deviză funcționează din 2013 Biroul pentru Studenți cu Dizabilități al Universității Babeș-Bolyai, o structură unică la nivel național care promovează includerea studenților cu nevoi speciale de învățare în viața universitară. Prin acest proiect, Biroul pentru Studenți cu Dizabilități propune accesibilizarea fizică a Universității Babeș-Bolyai. Acesta este un proces care depinde de fiecare dintre noi. Avem nevoie de contribuția dumneavoastră pentru a crea o universitate fără bariere, atât la nivel de mentalitate și atitudini, cât și la nivel de spații fizice. Planul nostru este de a face pentru Universitatea Babeș-Bolyai o hartă accesibilității. Aceasta este o hartă electronică, unică la nivel național, care va cuprinde informații despre cât de accesibilă este o clădire pentru persoanele cu dizabilități motorii. Prin această campanie de crowdfunding, Biroul pentru Studenți cu Dizabilități propune achiziția unor rampe mobile, moderne, telescopice, ușor de instalat la cerere și care nu modifică niciun fel structura arhitecturală a clădirilor Universității Babeș-Bolyai. Cu ajutorul acestor rampe mobile vom facilita accesul la toate spațiile fizice a studenților cu dizabilități motorii, accesul lor la educație și la o viață mai bună.